Da, am revenit în direct, vă reamintesc invitatul Adrian Căciu, analist economic. Vă pomeneam înainte de a lua pauză de bunăstarea unora sau bunăstarea tuturor. Deci, premierul României, domnul Cățu, tocmai ce ne-a zis astăzi că suntem pe drumul cel bun, a crescut numărul celor care au salarii peste 3.000, de la 3.000 de euro în sus și nu-și face griji vis-a-vis de inflație. Pe de altă parte, a ieșit și domnul Orban, care va modifica PNDL. Vă aduceți aminte de acest program? PNDL, mă rog, haideți să urmărim declarațiile, că e cel mai bine așa, pe care le discutăm aici. Mai mult de 100 dintre angajații din România au un salariu mai mare de 3.000 de euro net. Cum crește, Și asta ce ponderea înseamnă? celor care au salarii mai mari de 1.000 de euro? Ceea ce înseamnă că în România, sau ne mutăm în direcția pe care eu am vrut-o din primul moment, în care România nu mai este o țară cu salarii mici, nu mai este o destinație pentru cei cu salarii mici. Repet, România, nu sunt cifre pe care le-am spus eu, le-am citit și eu în presa alături de noastră, avem Aveți din ce în ce mai încredere în multe, Banca avem din ce mai Națională, domnule multe premier? salarii mari, vorbim de salarii mari în euro, salarii nete. Cum se va numi, indiferent care va fi denumirea. Și pe câți ani? De când am... Aici e o discuție, să fie pe 5 ani sau pe 7 De anul viitor sau chiar de anul acesta? ani. Se poate pune în dezbatere publică actul normativ. Va fi necesară adoptarea unui act normativ, unei ordonanțe de urgență care să stabilească tipurile de investiții care sunt finanțate, cine sunt beneficiarii, care sunt procedurile și criteriile de evaluare a proiectelor și, evident, graficul în timp de derulare a proiectelor de investiții. Prețurile pe care le-a prezentat Banca Națională sau cifrele pe care le-a prezentat Banca Națională sunt o estimare. Pentru finalul anului nu suntem astăzi acolo. Vă aduc aminte că în 2018 rata inflației era de 5,4%, iar veniturile erau mult mai mici decât sunt astăzi. Veniturile au crescut și anul acesta cu 7%, parcă era 7% din ultima estimare pe care am văzut-o, dar ele continuă să crească. Ne puteți explica care este la o franzină, la un litru de ulei? Nu pot Ați mai să spun, fost la piață nu vreodată? mănânc pâine, am fost în piață, nu mănânc pâine. Prin cheltuielile pentru Ministerul Sănătății, inclusiv pentru Casa Națională de Sănătate, sunt în acest moment de 3,7 miliarde de lei estimate de noi. Cam acesta este, de fapt, alocarea pentru Ministerul Sănătății, care include și Casa Națională de Adică Sănătate. ar fi cea mai mare alocare din această rectificare bugetară. Posibil. Am prezentat astăzi în ședința Biroului Executiv al Partidului Național Liberal elementele principale ale noului plan de investiții, se va numi Anghel Saligny, un buget de 50 de miliarde de lei, cred că o să fie pe cel puțin 6 ani. Da, dincolo de faptul că în 2018 rata inflației a fost de 4,6% și nu 5,4%, dar astea sunt niște chestiuni ce mai contează. Domnule Căciu, 3.000 de euro la 1% din populație, deci lucrurile merg bine, să nu ne facem griji. E ca și cum ai spune că rața zboară, avionul zboară, deci rața e avion. Da. Mie așa mi se pare. Și depinde la ce parte a paharului te uiți. La Pentru care că avion, care rață? știți cum e, depinde și cum afirm. Spui, 1% din salariați au 3.000 de euro. E ca și cum ceilalți 99% n-ar exista. Păi nu, 99% sunt sub 3.000 de euro. Deci uită-te în zona... Sub 3.000 de lei. Sau, da? Pe de altă parte, mai grav este că 90% din salariați sunt sub 1.000 de euro. Ceea ce, raportat la ceea ce se întâmplă în Europa, că tu plătești prețuri europene și la energie și la combustibili, dar și la încălțăminte, îmbrăcăminte, ce vreți și chiar mâncare, ne îndreptăm și la mâncare către zona asta a prețurilor euro, trebuie să creeze un semn de neliniște. Ce fac eu ca premier? Ce fac cu ceilalți, cu 5 milioane de persoane? Ce fac cu pensionarii cărora le-a înghețat pensia. Dânsul întotdeauna, domnul Cățu, eu l-am observat, domnul Cățu privește doar partea fantezistă și frumoasă a lucrurilor. Vă dau exemplu. Ieri, guvernatorul BNR, pentru prima oară după mulți ani, a fost extrem de dur la adresa guvernului, poate multora le-a scăpat această nuanță, extrem de îngrijorat. Mi-am să aminte de dânsul, a fost cam la fel de îngrijorat cum era pe vremea domnului Vâlcov, când era domnul Vâlcov ministru de finanțe. Atunci când femeii nu mai
noi n-am mai împrumutat bani de la femei sau am refuzat un împrumut. Ne-a atras atenția că inflația a luat o razna și că ne ducem spre 5,6%, în paranteză aici, n-a spus că există și o marjă de incertitudine de 0,8 puncte procentuale, ceea ce ar însemna 6,4% la final de an, adică aici n-a vrut să sperie piața, și că deja inflația pe iulie este 5%. Domnul Câțu, că de ce am plecat? Domnul Câțu, în schimb, a ales să prezinte în același timp, când a văzut ce a spus domnul guvernator, să spună că sistemul e-facturare este funcțional și de acum încolo statul va colabora cu companiile printr-un sistem electronic. Adică ce a văzut dânsul frumos în toată activitatea domniei sale. La fel e și cu salariații. Da, acest procent de 1% este cam constant din perspectiva procentului și nu a oamenilor, că oamenii s-au mai mișcat. 3.000 de euro. Da, sunt salarii și la stat peste 3.000 de euro și putem să discutăm de magistrații, de miniștri, chiar domnul premier are peste 3.000 de euro net. Sau manageri de companii. Sau managerii de companii, dar și în zona privată. Dintr-o altă perspectivă, în zona privată mai fi îngrijorat ca premier, raportându-mă la ce se întâmplă, de exemplu, în țările dezvoltate cu care noi vrem să concurăm sau la care ne raportăm. Un salariu de 3.000 de euro este extrem de mic raportat la un director de companie, CEO sau ce doriți dumneavoastră, dacă ne raportăm la Olanda, la Suedia, la Germania, la Franța. Adică haideți să ne uităm să vedem care este zona de satisfacție din perspectiva supercalificării, că acele salarii nu sunt pentru oameni cu o calificare medie, ci cu overqualified people, ca să zic așa. Dar îngrijorător este încă o dată acel fenomen de pauperizare care se întâmplă în muncă, care este baza de fapt a forței de muncă din România. Când ai 1,7 milioane de salariați care lucrează la salariu minim, când peste ei mai adaugi 2 milioane de salariați care sunt până în 2.500 de lei, deci nu este un nivel satisfăcător raportat la coșul minim de consum care, nu știu, statistica ne spune că undeva la 2.800 de lei pentru o familie de două persoane, trebuie să vezi ce am de făcut, cum ziceam și mai, haideți să vedem unde reglăm, pentru că lucrurile nu merg bine. Știți cum e cu inflația asta pe care o anunță autoritățile, e ca la caniculă. 37 de grade la umbră, dar noi resimțim 45. Așa e și cu inflația. Dacă BNR spune că va fi 5% sau este 5%, noi o resimțim 20%. Păi, nu mai calculăm nici coșul minim, oricum irelevant, dar nimeni nu se gândește la asta. Că una este statistica, una este realitatea din teren. Că dacă te duci în piață la o farmacie, la orice, la benzinărie, vezi că, de fapt, totul a crescut cu mai mult de 10%. Mai spun de morcovi roșii și alte trăznăi care ar trebui să nu ți ocupe foarte mult din buget. Dar culmea este că toate au sărit în aer. Da, din această perspectivă, un indicator mai bun al statisticii ar trebui să fie o inflație raportată la prețul zilnic de consum. Pentru că prețul coșului zilnic de consum, pardon, de ce? Inflația aceea de 5% pe care o vedem este o ponderare a mai multor indicatori de preț din chestiuni pe care tu, ca om, de regulă, multe dintre ele nu le uzitezi. Nu vei cheltui bani în fiecare lună pe bilete de avion, nu vei cheltui bani, eu știu, pe încălțăminte în fiecare lună. Da? Și atunci ele îți diminuează din inflația reală la pâine, la ulei, la morcovi, la ceea ce consumi tu zi cu zi, la utilități, da? Și îți trag un pic media în jos, sau medicamente, îți trag un pic acea medie în jos și zici, e bine 5%. Pe de altă parte, este una din componente care ar trebui, din punctul meu de vedere și discutată cu Institutul de Statistică, să facă, chiar dacă nu este metodologic onest față de sistemul ESA european, care nu are acest indicator. Și nici politic recomandat. Da, dar totuși, pentru politicile publice, că de ce ai nevoie? Dacă ești un guvern responsabil, ai nevoie de aceste informații, să știi, dom'le, ok, lasă asta, partea asta academică. Dar totuși, în realitate, cum stăm cu populația? Păi domnul premier, sau cum te o chema, nu prea stăm bine, că uitați, de fapt, scumpirea prețurilor la coșul zilnic de consum este de 10%, de 15% și undeva am o erodare a puterii de cumpărare imediate.
Lucrurile astea nu se întâmplă. Un alt aspect care este legat de zona aceasta de inflație. Noi spunem, inflație e 5%, dar de fiecare dată uităm să spunem că inflația adaugă la inflația anterioară. Adică la acel indicator de 5,4 al PSD-ului din 2018, a mai venit un 4% peste, a mai venit un 3%, a venit anul trecut 2,6 și iarătă un 5, adică raportat la ceea ce puteam să cumpăr în 2018, să zic un telefon, prețul unui telefon, a crescut cu vreo 30%. Noi uităm să spunem, noi spunem, noi, inflația e 5%, s-au scumpit prețurile cu 5%. Stai un pic, s-au scumpit poate față de luna decembrie, dar față de luna august anul trecut poate este 7, poate este 10. Păi, și ce am spune? Întotdeauna avem acest șoc. Păi nu, aici este o rupere a statisticii de realitate și de înțelesul poporului. Pentru că poporul, să știți că știe, omul vede, știe că au crescut prețurile. Adică dacă tu îi spune... Da, drag popor, au crescut prețurile cu 20%. Nici nu te va lăuda, dar mai abitir nu te va înjura cu siguranță. Dar dacă tu îi spui că doar cu 5% și el plătește cu 20%, te cam înjură că nu merge. Ce spunea Mark Twain, nu? Că minciunile sunt de trei feluri. Gogonate, nevinovate și statistica. Deci am rezolvat problema. Da, cred că o să mai curgă multă apă pe Dâmbovița până o să reușim noi să calculăm lucrurile așa cum trebuie. Ca să, apropo de politici publice, ce spuneți de, nu mai avem foarte mult timp, din păcate, a trecut repede timpul PNDL. Acest veșnic program de satisfăcut baronii locali. Pentru, nu știu, eu nu pot să le spun altfel. Mă rog, sunt și unii oameni, administratori locali, ok. Dar mare parte, dacă te uiți prin nordul Moldovei, prin sudul țării, și nu numai ai surprize mari. Deci, ce să mai facă cu PNDL-ul? Bun. Acum aș începe un pic altfel și cu un spirit de glumă. Observ la domnul Câțu, pe de o parte, că este mai nou adeptul strategiei wage-led growth, adică creșterea salariilor, iată că se poate. Deci, undeva dânsul era cel care om fiera, dar acum o laudă. Și la domnul Orban, un adept al PNDL-ului, lui Dragnea, Ponta, cine a mai fost, al PSD-ului, ca să zic așa, dintr-o dată PNDL-ul este bun, iată ce idee minunată, cum să împărțim bani la primar. Lăsând gluma la o parte, din perspectiva dezvoltării locale, astfel de programe sunt necesare. Eu le-aș vedea așa cum v-am și spus. Da, eu vreau un astfel de program în care 10 servicii, cele STAS, să zic așa, sunt la nivel de fiecare autoritate locală, însemnând prin asta. Iluminat, canalizare, gaz, școală, spital sau dispensar, adică acele servicii publice de care fiecare localitate are nevoie, dar aș vrea ele să fie legate și de un indicator economico-social local. Adică degeaba fac... De instituție toate... care să controleze. Automat. Controlul este implicit, dar degeaba fac lucruri acolo unde n-am populație sau am populație foarte săracă care nu are cum să plătească utilizații. Asta ar fi un lucru. Al doilea lucru. Vedeți, domnul Câțu deja a găsit și un nume. Nu se va mai numi PNDL, ca să nu ne mai aducem aminte de domnul Dragnea sau PSD, ci se va numi Angel Saligny și va avea un buget de 50 de miliarde de lei pe 6 ani de zile. Pare cunoscut proiectul ăsta. Da. Eu aș spune că dacă acest program, că și celelalte programe au avut o verigă lipsă, n-au fost încadrate într-o strategie de țară. Acea viziune de care... Da, pentru că în momentul în care aceste programe se nasc pe competitivitate și pe competiție, doar unii vor fi cei care sunt, cum a spus dumneavoastră, unii baroni, da? Vor fi cei norocoși. Ce se întâmplă? Ei sunt norocoși, fac tot felul de nereguli, ca să spun așa, să se îmbogățească. Problema că îi suferă societatea în ansamblu și dezvoltarea regională, da, vedeți, echitabilă. Am ajuns la final. Ei, da, sunt norocoși, noi mereu ghinioniști. Da, exact. Asta este. Oricum, ar trebui să țină cont că nimic nu e gratis pe lumea asta. Totul are un preț, așa că rămâneți pe Metropola TV, sunt Eduard Pastia. Vă mulțumesc pentru atenție, invitatului meu pentru prezență. Rămâneți pe Metropola TV. Urmează Adrian Bucur cu Prime Time de la ora 19.